Ce ocazie are Shinji Okazaki. Și să dă penalti. Ce dramă. Să dă penalti pentru Japonia. Nu știu ce cer japonezii aici. Despre roșu nici nu poate fi vorba, pentru că nu e o situație clară de gol. Ia să dă. Okazaki se descurcă, e bătăios, ține prin planul. Nu este Diab. Diab se comportă corect. Cred că ia mingea totuși Doiaru. Abdul Daim. Cred că a luat minge. Cred că a luat minge. Pe reluare mi s-a părut că Abdul Daim a atins mingea. Centralul a arătat însă penalti. Keisuke Honda execută penaltiul pentru Japonia cu 10 minute înainte de final. Honda marchează pe centru, simplu, cu siguranță. Aici se vede experiența lui Honda în fotbalul european. Și iată reacția sirienilor. Sunt dezolați, demoralizați, căzuți. Reușiseră să egaleze. Aveau și om în plus pentru aceste ultime 10 minute ale partidei. Ce șansă a avut Honda. Aici se vede, pe reluare. Nu a bătut grozav. Nu a bătut grozav deloc. Aproape de picioarele portarului. Printre picioare, am să văd. Dacă nu e o iluzie optică, printre picioare. Așa mi s-a părut.